Mă bucur că putem să continuăm studiul nostru biblic în epistola lui Pavel către Efeseni și avem astăzi subtitlul Viața modelată de Hristos și vorbirea inspirată de Duhul. Citim în Efeseni 4 de la versetul 17: Iată dar ce vă spun și mărturisesc eu în Domnul, să nu mai trăiți cum trăiesc păgânii, în deșertăciunea gândurilor lor. Este foarte evident pentru apostolul Pavel că problema umană nu este în faptele externe, ci în gândirea omului. Acolo este izvorul vieții. Și dacă gândirea n-ar fi deșartă și gândurile ar fi pline de viață pentru că conțin informația divină, atunci nu am mai avea problemele care le avem. De aceea Pavel este foarte hotărât să-i ajute pe efeseni, le aduce aminte ceea ce el a învățat atâția ani, să nu mai trăiți cum trăiesc păgânii. Pentru că păgânul trăiește în deșertăciunea gândurilor lui. În viața de credință, ca și în viața de medicină, există un defect enorm în ziua de astăzi și acela este necunoștința felului nostru de a gândi. Necunoștința funcțiunii gândirii aduce ca să nu știm că și creștinul gândește la fel cum gândește și păgânul. Și acum nu e vorba că judecăm un păgân, ci e vorba de două feluri de gândiri diferite. Una care izvorește din adevăr și cealaltă care izvorește din minciună. Și evident că acela este un păgân, indiferent dacă el se numește creștin sau nu, care trăiește în felul gândirii cum el s-a născut. Aceea este gândirea deșartă, adică fără ca să aducă un rod veșnic. Sensul vieții este acela că ceea ce facem rămâne veșnic. Nu se duce, rămâne acolo. Iar tot ce se pierde în viața noastră, tot ce este trecător, este deșertăciune. Tot ceea ce nu vine din Dumnezeu și este făcut spre slava lui Dumnezeu, în sensul că El ne-a făcut să nu trăim pentru noi, este deșartă. Și trăiește creștinul diferit decât trăiește păgânul? Adică gândește creștinul și se concentrează asupra gândirii lui ca să nu facă nimic pentru sine, pe când celălalt face totul pentru sine. Și acum, indiferent cum ne-am numit, creștini sau păgâni, dacă facem ceva pentru noi, suntem în deșertăciunea gândurilor noastre. Controlul gândirii este viața. O gândire necontrolată duce evident la niște acte necontrolate. Și înaintea actelor vine vorbirea de multe ori, dar se poate face și acte fără să se vorbească, dar ele toate pornesc din gândirea omului. De aceea, mă bucur că Pavel este un om care cunoaște ființa umană și pune accentul acolo unde accentul trebuie să fie, și anume pe gândire. Mult înainte ca un om să facă o faptă rea. De exemplu, stă scris în cartea Sorei White, Ellen G. White, în Predica de pe munte, atunci când iese o faptă, de exemplu adulterul, el a fost de mult gândit în inima acelui om. Și s-ar putea să treacă 1 an sau 2, până când acea gândire deșartă își aduce rodul în sensul
evident al lucrurilor. De aceea, când Iisus Hristos a venit și a predicat predica de pe munte, citiți-o și vedeți. El se referă la gândirea omului. El încearcă să arate omului tot ceea ce este în gândirea lui, iese afară. Și dacă acolo nu este un izvor bun, nimic nu va putea să iasă bun. Având mintea întunecată, fiind străin de viața lui Dumnezeu din pricina neștiinței în care se află în urma împietririi inimilor. Deci păgânul, dar am putea să spunem și creștinul, are o minte întunecată. Ei sunt străini de viața lui Dumnezeu pentru că nu cunosc. Și nu cunosc pentru că își împietresc inima. Sunt unii care vin la mine și spun, nu înțeleg ceea ce spun. Adică nu înțeleg mesajul pe care îl prezint. Și atunci mă întreb eu, ce este greu de înțeles în acest mesaj? Pentru că nu se diferă de ceea ce spune Biblia în întregul ei și în mod special de ceea ce spune Pavel. Așa cum Dumnezeu l-a făcut pe el să se focuseze asupra gândirii și a inimii omului, așa m-a învățat și pe mine Dumnezeu să mă ocup de ceea ce contează, anume acea rădăcină a vieții. Și de ce nu se înțelege? De ce sunt acei oameni pe care am crezut că ei vor jubila când vor auzi mesajul, ei se împotrivesc? De ce? Din cauza împietririi inimilor. Acest mesaj al Evangheliei este atât de frumos, atât de revelator. Eu trăiesc din el. Acest mesaj mă ține și mă duce. Și atunci când îi văd pe oameni că îl resping, aceasta este, cum să zic, concluzia mea, pe care îl văd că și Pavel o are. Inima lor este împietrită. Și acești oameni nu sunt păgâni, ci sunt cei care aș fi crezut în biserică și în creștinism sunt liderii lor. Nu prinde mesajul la ei. Și atunci cred că este un păcat pe care ei în inima lor îl țin. Acolo sunt împietriți. Nu vor să dea drumul acelui lucru. Și de aceea nu poate să primească mesajul. Pentru că ce îl oprește pe un om când aude mesajul să nu zică mă duc și studiez. Mă duc și îl cercetez. Și vreau să știu pentru mine așa stau lucrurile sau nu așa stau lucrurile. Nu oprește pe nimeni să meargă să studieze. Dar pentru că inima e împietrită, tu zici, tu oricum știi mai bine. Și atunci, cu acea minte întunecată, zici, nu e ceva care trebuie să știu. Și atunci, din pricina neștiinței despre viața lor, despre felul cum funcționează, ei rămân împietriți în inima lor. Dar nimeni nu va avea o scuză, pentru că Pavel de 2000 de ani vestește mesajul și mă întreb, de ce nu-l înțeleg? Ei și-au pierdut orice pic de simțire, s-au dedat la desfrânare și săvârșesc cu lăcămie orice fel de necurăție. Și eu cred că acest lucru, dacă ne uităm astăzi, nu la lume, ci la biserică, la cei care se numesc creștini, atunci nu vedem nici o deosebire. Ei și-au pierdut orice pic de simțire, adică nu mai sunt călăuziți de Dumnezeu și se dau la desfrânare și săvârșesc cu lăcomie orice fel de necurăție. Dar voi n-ați învățat așa pe Hristos.
Din nou, Pavel pune accentul, n-ați învățat așa pe Hristos. Adică voi ar trebui să fiți învățați cum este Hristos. Voi n-ați învățat așa pe Hristos. Iarăși, accentul pe învățare, pe știință, pe cunoștința ființei noastre și a lui Hristos. Dacă cel puțin l-ați ascultat și dacă potrivit adevărului care este în Isus, ați fost învățați cu privire la felul vostru de viață din trecut, să vă dezbrăcați de omul cel vechi care se strică după poftele înșelătoare și să vă înnoiți în Duhul minții voastre și să vă îmbrăcați în omul cel nou, făcut după chipul lui Dumnezeu, de o neprihănire și sfințenie pe care le dă adevărul. Și acum înțelegem unde era adevărul care trebuie să ne facă pe noi slobos. Zice Pavel, în Isus. Potrivit adevărului care este în Isus, ați fost învățați. De cine? El i-a învățat că adevărul este Isus, în sensul adevărul care este în Isus, și anume, noi suntem copiii lui Dumnezeu. Acesta este adevărul care este în Isus, pe care noi ar fi trebuit să-l fi învățat. Și apoi, cu privire la felul vostru de viață din trecut, să vă dezbrăcați de omul cel vechi care se strică după poftele înșelătoare. Deci unde este omul cel vechi? Unde este să te dezbraci de el? Evident că Pavel știe că este în interiorul omului, pentru că zice și să vă înnoiți în Duhul minții voastre. Și a făcut acest în foarte mare. Și pentru toți aceia care cred că creierul este acela care gândește, atunci trebuie să scriem acest text și să vă înnoiți în creierul minții voastre. Dar creierul nu trebuie înnoit. Problema omului stă în Duhul minții sale, pentru că numai între ceva spiritual poate păcatul să fie. Omul cel vechi nu este în creier, omul cel vechi nu este în mădularele acestea. Omul cel vechi este în inima noastră și el lucrează prin înșelătorie. Aceasta este omul cel vechi. El este, constă în înșelătorie pentru că el se crede Dumnezeu. Și acum trebuie, în interiorul Duhului nostru, trebuie să se aibă o viață nouă. Omul cel nou, înăuntrul nostru trebuie făcut, care este format după chipul lui Dumnezeu, în neprienire și sfințenie pe care le dă adevărul, și nu în afara noastră. Nu avem o haină cu care să ne îmbrăcăm cu omul cel nou, ci este înnoirea în Duhul minții voastre. Acum, nu știu ce se poate fi mai concret și mai simplu. Dacă în Duhul nostru nu se face schimbarea, atunci nimic nu se schimbă, pentru că în Duh noi gândim și în Duh avem ori omul vechi care lucrează prin înșelătorie, ori omul nou care lucrează cu adevărul. Pentru că în adevăr, dacă suntem copiii lui Dumnezeu, suntem neprihăniți și sfinți, dar în înșelătorie suntem copiii lui Satana, pentru că el este cel care a dus înșelătoria. Iisus Hristos le-a spus foarte clar celor din Ioan care erau la templu în acea zi, în Ioan 18, în Ioan 8, unde zice, versetul 44, voi aveți de tatăl pe diavolul și vreți să împliniți poftele tatălui vostru. El de la început a fost ucigaș și nu stă în adevăr, pentru că în el nu este adevăr. Voi sunteți în poftele înșelătoare. Da? Același cuvinte aproape care le folosește Domnul Hristos, le folosește și Pavel. Ori de câte ori spune o minciună, vorbește din ale lui, căci este mincinos și tatăl minciunii. Deci sunt doar două izvoare. Adevărul, omul cel nou, este făcut după chipul lui Dumnezeu pentru că este adevărul. Suntem
fiii și fiicele adoptate, chiar zămislite de Dumnezeu în Hristos. Acesta este adevărul. Iar omul cel vechi trăiește în poftele înșelătoare. De aceea lăsați-vă de minciună. Fiecare are nevoie să spună aproapelui său adevărul, pentru că suntem mădulare unii altora. Spuneți-mi, când cineva spune o minciună, o spune din exterior sau din interior? Poate din adevăr să iasă o minciună? Dacă din adevăr poate să iasă o minciună, atunci și din un măslin se poate face trandafir sau, eu știu, măr. Nu se poate. Minciuna care noi o vorbim, care iese afară, vine dintr-un izvor care spune eu sunt Dumnezeu. Să spun adevărul aproapelui său, pentru că suntem mădulare unii altora. Deci dacă din mine este minciună, cineva preia minciuna, ea se duce și nu putem funcționa ca un întreg într-un circuit. Mâniați-vă și nu păcătuiți. Și acum sunt mulți care spun, deci ai voie să te mânii, dar să nu păcătuiești. Dar uitați-vă în tot contextul a ceea ce spune Pavel, el nu spune niciodată că mânia este ceva bun. Nu spune nicăieri că este o roadă a Spiritului. Noi știm în mintea noastră și în felul de a privi lucrurile că există și o indignare sfântă, dar aia nu se numește mânie. Pentru că aici zice să nu apună soarele peste mânia voastră. Asta ce înseamnă? Că mânia nu este bună. Pentru că dacă ar fi bună, n-ar fi din Dumnezeu, n-ar fi din adevăr, ar fi din minciună. Deci minciuna din noi face să ne mâniem. Și evident că nu ne mâniem pe ceva rău, ne mâniem că ceva bun nu există. Noi ne mâniem că vrem să impunem binele. Dar mânia este dovada înșelăciunii inimii, a unei gândiri deșarte. Și dacă am ști acest lucru, nu ne-am duce imediat când simțim presiunea aceea de mânie noi, merge imediat și am spune, trebuie să schimbăm aici ceva? Eu cred că așa am face. Și atunci nu am mai dat curs următorului gând de mânie. Pentru că este ca un cervicios, se face ca un bulgăre de zăpadă, încep cu un cuvânt mic și după aceea se face următorul și la urmă ești disperat de mâniat. Și aceasta, zice, nu are voie să se întâmple. Și să nu dați prilej diavolului. Cine fură să nu mai fure, ci mai degrabă să lucreze cu mâinile lui la ceva bun, ca să aibă ce să dea celui lipsit. Și aici Pavel spune, hai să lucrezi, dar nu pentru tine, ci ca să ai și tu să dai ceva pentru cel care are cel lipsit. Deci, iată cât de frumos Pavel înțelege legea. Nu trăim pentru noi, ci trăim să lucrăm ca să dăm mai departe lucrurile care le-am făcut din puterea divină. Și aici această idee în versetul 27, și să nu dați prilej diavolului, asta înseamnă că dacă firea noastră păcătoasă iese afară, noi dăm un prilej diavolului să lucreze și la inimile celorlalți și suntem o pricină de poticnire. Și eu nu mai vreau să fiu. Dar acolo omul ăla vechi încă își are unele rădăcini în viața mea. Niciun cuvânt stricat să nu vă iasă din gură, ci unul bun, pentru zidire după cum e nevoie ca să dea har celor ce-l aud. Deci ce să iasă din noi? Niciun cuvânt stricat. Dar un cuvânt stricat este doar dacă inima este stricată. Și chiar dacă încerci și câteodată ești sub tensiune și încerci să vorbești frumos, crezi că celălalt nu aude ceea ce zice inima? Chiar dacă zici, păi ți-am spus-o frumos. Nu, e tot acel ton de presiune că vrei să-l forțezi pe celălalt să facă ce vrei tu.
să nu întristați pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu prin care ați fost pecetluiți pentru ziua răscumpărării. Să nu întristați pe Duhul Sfânt al lui Dumnezeu prin care ați fost pecetluiți pentru ziua răscumpărării. Deci, aici este să nu dăm prilej diavolului, ceea ce ar fi să întristăm în sensul acela pe Duhul Sfânt, pentru că El dorește, El ne aduce viața nouă și El dorește ca prin puterea Lui pe care El ne-o pune la dispoziție să fim pecetluiți pentru ziua răscumpărării. Și acum, versetul 31, orice amărăciune, orice iuțime, orice mânie, orice strigare, orice clevetire și orice fel de răutate să piară din mijlocul vostru. Dimpotrivă, fiți buni unii cu alții, miloși și iertați-vă unul pe altul, cum v-a iertat și Dumnezeu pe voi în Hristos. Aceste două texte mi le-am pus într-o ramă, le-am scris mare, așa ca și cele două table ale legii. Și le-am pus că atunci când stau în pat să le văd pe perete. Orice amărăciune, orice iuțime, orice mânie, orice strigare, orice clevetire și orice fel de răutate să piară din mijlocul vostru. Acum spuneți-mi și mie, era Pavel perfecționist sau nu era perfecționist? Avea Pavel ideea că trebuie să reducem amărăciunea, iuțimea și mânia? Sau să strigăm? Sau să le eliminăm complet? Asta e perfecțiunea pe care Pavel o explică. Pentru că cine nu mai este amar în inima sa și în felul de a fi, cine nu mai este iuțimea din el, nici mânia, nici clevetirea, nici orice fel de răutate. Și una din răutățile care sunt în familie este că unul vrea să stăpânească peste celălalt. Vom vorbi în celelalte prezentări despre aceasta. Orice fel de răutate, orice fel de control unul asupra celuilalt trebuie să piară din mijlocul vostru. Și el spune acum peste asta inversul, deopotrivă, fiți buni unii cu alții, miloși. Iertați-vă dacă celălalt face greșeli, cum v-a iertat și Dumnezeu pe voi în Hristos. Dar dacă acum nu știm cum e iertarea în Hristos, nu putem ști nici cum să iertăm unul pe altul. Și atunci nu suntem miloși. Nu știu dacă ați văzut, mila față de cel care face nedreptate nu există în inima omului vechi. Și nu știu dacă v-ați observat, eu m-am observat să văd că omul meu vechi e foarte rău, foarte rău. Haideți să vedem simbolurile biblice care arată necesitatea unei schimbări de viață, adică o viață trebuie schimbată. Viața moartă a păcătosului, care așa se naște, când el își dă seama de aceasta, el ia un miel care este fără cusur și îi dă viața sa moartă mielului și mielul îi dă viața nouă lui și apoi mielul moare, pentru că viața moartă trebuie să moară. Acesta e schimbul de viață. Trebuie să dăm drumul la viața moartă, la omul cel vechi și să luăm omul cel nou. Tăierea împrejur, circumcizia, viața moartă trebuie tăiată ca să aibă loc viața nouă. Și tăierea împrejur, circumcizia a fost pentru tăierea inimii, pentru că numai acolo este tăierea împrejur adevărată. Numai acolo trebuie să schimbăm, să avem o altă viață și omul cel vechi trebuie să fie eliminat și înlocuit cu omul cel nou. Iar apoi Biblia scrie despre simbolul hainii. Haina este viața moartă și haina neprihănirii, albă ca zăpada, este viața nouă. Trebuie să dăm jos haina veche și să îmbrăcăm viața nouă. Deci nu poți să faci din una alta, ci una trebuie să dispară și trebuie să fie înlocuită cu una nouă. Simbolul botezului, îngropi viața veche, omul cel vechi și te ieși într-o viață nouă. Aici avem spălarea picioarelor, care simbolizează viața moartă, trebuie spălată, trebuie eliminată, orice murdărie, iar Sfânta Cină, pâinea și
Vinul reprezintă viața nouă pe care o luăm, care o punem în interiorul nostru. Punem în interiorul nostru. Pentru că trebuie să mâncăm, trebuie să devină a noastră, pentru că e un proces intern. De aceea Iisus Hristos a fost zămislit de Tatăl Său în această viață moartă. El, prin intrarea în această viață a lui Adam, era condamnat la moarte. Și el, trăind din Tatăl Său, a distrus viața veche, a eliminat minciuna din inima omului și când a eliminat-o, când a spus s-a sfârșit, el apoi ucide întregul om, pentru că carne și sânge nu poate să intre în Împărăția lui Dumnezeu și la înviere el iese cu viața nouă a lui Iisus, e o viață veșnică în care adevărul, sunt copil de Dumnezeu, este baza, identitatea. Și acum el oferă fiecăruia care s-a născut în viața veche a lui Adam prin credință să ajungă în viața nouă. Această credință are un conținut. Conținutul este că sunt copilul lui Dumnezeu. Această credință nu se poate explica practic, cum mulți vor, ci ea trebuie înțeleasă întâi, ca apoi să o exercit, să fiu de acord cu ea. Și atunci dau drumul la viața veche, la viața moartă, o răstignesc și iau viața veșnică. Haideți să vedem cum funcționează acestea pe baza legii eredității. Eu și dumneavoastră aveți un tată și o mamă și noi suntem jumate spirit de la tata și jumate spirit de la mama. Jumate trup de la tata și jumate trup de la mama. Și de aceea tata mă numește fiul lui și mama mă numește fiul ei. Ambii îmi dau firea păcătoasă, ambii mi-o transmit și astfel eu sunt o ființă care nu mă pot lega de Dumnezeu, ci trebuie să mă leg de mămica mea și acolo unde mă leg de mămica, mă mai leg de soție. Cine este de gen feminin se leagă acolo de soț, iar acolo unde mă leg de tatăl meu, mă leg de toți ceilalți, inclusiv animalele, și atunci eu sunt închinător la Satana, pentru că această legătură cu ei este păcatul pe care noi îl facem din momentul zămislirii, tot timpul inconștient. De aceea, păcatul nu este un act conștient. Pentru că dacă ar fi un act conștient, atunci Pavel ar putea spune, eu sunt desăvârșit, pentru că m-am ținut după toate regulile, impecabil, ca și tânărul bogat, care s-a ținut de toate acestea. Și sunt și astăzi oameni care zic și eu păzesc toate cele 10 porunci și eu sunt convins că sunt altruist. Și atunci când aud aceste lucruri, îmi dau seama că acel om n-are niciun fel de introspecție personală să știe cât de decăzută este ființa lui. De 20 de ani, de când Dumnezeu m-a pocăit, sunt într-o luptă cu această fire. Și cu zi de zi care trece, văd cât de decăzută este ființa omenească și ea este și în mine, această decădere. Și nu-mi place. E o natură decăzută, este o viață moartă. Dar dacă nu vedem degradarea ei cât este acută, așa cum a explicat-o Pavel în textele care am văzut acolo, n-avem nicio șansă să alergăm la cruce ca să rezolvăm situația. Cum poate acest om să fie eliberat? Fiecare a primit și primește prin har o alegere care este realizată prin credință. Această alegere nu este în inimă, ea este în voință, pentru că Dumnezeu trebuie să mă convingă în voința mea, prin rațiune, să aleg viața nouă. Dar atât timp când îmi place viața veche, n-am să dau drumul la viața nouă. De aceea omul trebuie să-și dea seama, sunt de acord cu principiul divin de acțiune. Sunt de acord cu Dumnezeu să plătesc impozitul așa cum este. Sau nu sunt de acord. Sunt de acord să fiu întotdeauna drept și sincer. Nu trebuie să spun tot,
Nu trebuie să spunem oamenilor ce suntem în inima noastră, dar sunt de acord atunci când spun ceva, acel lucru să fie adevărat, să fie genuin. Pentru că dacă nu sunt de acord în voința mea, în rațiunea mea, atunci n-am să alerg la Dumnezeu și zic, o nenorocit de mine, cine mă va scăpa de acest trup de moarte? Atunci nu o să o fac, pur și simplu. De aceea, credința va fi doar atunci cerută și luată și aplicată când eu sunt de acord cu principiul divin. Dacă nu sunt de acord ca orice iuțime, orice control al meu asupra celuilalt să dispară, atunci nici nu o să merg să mă rog pentru credință. Pentru că nu sunt de acord. Eu cred că e dreptul meu să controlez pe celălalt. Și atunci nu se întâmplă absolut nimic. Acea viață rămâne în viața moartă. Viața moartă. De aceea familiile se strică, să știți. Femeile suferă din cauza că soții lor credincioși sunt dominanți. Se împotrivesc și se îmbolnăvesc. Nu se îmbolnăvește dominantul. Pentru că el crede că este în drept. Doar ăla care se vede subjugat se împotrivește și se îmbolnăvește. Pentru că ăla care se opune nu vede că vrea și el să facă același lucru care face celălalt. Dar nu, zice Pavel, așa să nu fie între voi. Vom mai discuta acest subiect mai târziu. Deci când Dumnezeu ne dă harul să alegem crucea, e prima alegere care o avem, să dăm drumul și apoi ne dezlegăm de Satana. Și prin Hristos, care este viața nouă, ne legăm de Tatăl nostru Ceresc. El este singura cale spre Dumnezeu. Și acum, prin viața lui Hristos, care o trăiesc prin credință, nu e El în mine ca să-mi facă El mișcările. Pentru că așa cred, cei mai mulți cred că îi dai roii lui Iisus și El intră și îți face lucrarea care trebuie să o facă. Nu. Eu fac lucrarea împreună cu Tatăl meu Ceresc, prin Hristos, că acum sunt cu El într-o echipă. Dar acțiunea este a omului. Uitați-vă la tot ce scrie Pavel în toate cărțile sale, la ceea ce am citit textele de la Efeseni 4, la 17, la sfârșit, și veți vedea că acolo pune accentul nu pe acțiunea lui Hristos, ci pune accentul pe acțiunea individului care îl implementează pe Hristos. Cumplită eroare când oamenii așteaptă să fie stăpâniți. Când eu devin prin Hristos copilul lui Tata, atunci tatăl meu nu mai este tatăl meu, mama mea nu mai este mama mea, soțul și soția nu mai este al meu, că eu sunt acum Fiul lui Dumnezeu. Și fiind Fiul lui Dumnezeu sau Fiica lui Dumnezeu, eu îi am pe toți aceștia la ieșire din spiritul meu și nu la intrare, cum i-am avut înainte în firea păcătoasă. Și atunci păcatul dispare. Și prin harul lui Dumnezeu, în echipă cu Domnul, prin Hristos, ajungem în ziua aceea când sfințirea a adus desăvârșirea. Orice clevetire, orice mânie, orice lucru rău a ieșit din noi. S-a sfârșit cu viața veche. Am îmbrăcat de tot prin credință. Prin credință. Adică actul meu. M-am îmbrăcat de tot cu viața Domnului Hristos. Voi putea intra așa în cer? Nu. Va trebui să fiu transformat. Pentru că ceea ce este supus putrezirii se va îmbrăca în neputrezire. De aceea eu trebuie să fiu transformat la venirea Domnului și noi îl vom vedea venind. El ne va transforma, cei care suntem credincioși și care vom fi sigilați să fim între cei 144.000. Vom fi transformați într-o clipeală de ochi și vom fi fiii născuți al lui Dumnezeu și pentru totdeauna legat de Dumnezeu. 1 Ioan 3:2 zice, prea iubitul, acum suntem copii al lui Dumnezeu și ce vom fi nu s-a arătat încă, dar știm că atunci când se va arăta El, vom fi ca El, pentru că îl vom vedea așa cum este. Vom fi asemenea lui.
Hristos. Aceasta este Evanghelia. Aceasta este ținta noastră. Vrem astăzi, prin credință, să eliminăm viața veche. Aceasta se face doar printr-un proces de gândire, printr-o realizare în conștient a situației ființei noastre și prin aceea a acționa în știința felului cum funcționăm, ca să putem elimina acea viață veche, acea fire și să o înlocuim cu adevărul lui Hristos, pentru că în ziua când va veni El, să fim gata pentru transformare. Amin.